Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc. Eu sunt Marinela Ardelean, iar alături de mine l-am pe Cătălin Păduraru. Sărătuile! Cătălin, bine ai venit la acest dialog savuros, zic eu, având în vedere câte ai de împărtășit și având în vedere experiența ta. Mulțumesc, e flatant. Mulțumesc în primul rând pentru invitație, e flatant ce spui. Da, chiar socoteam când plecam spre filmare, să fac 30 de ani anul ăsta, din 94 în 2024, 30 de ani cu acte în regulă în lumea vinului, da. Deci s-au adunat câteva lucruri interesante. La mulți ani, Cătălin! Mulțumesc la fel și, cum să spun, să dea Dumnezeu să reușești să faci ceea ce ți-ai propus, pentru că altfel nereușitele, să știi că sunt destul de usturătoare, chiar dacă nu te penalizează nimeni, ești primul care te autoflagelezi și eu am vreo câteva puncte așa în care nu mă simt foarte confortabil în ceea ce privește educația publicului, să fi reușit în totalitate să fac ceea ce mi-am propus. Hai să începem pozitiv, Cătălin, Da, dacă sigur. ești de acord. Care e cea mai mare satisfacție ta? În plan personal, fata mea. Plan profesional. În plan profesional, toate produsele pe care le-am păstorit au ajuns cumva numărul 1 în nișa lor. Am învățat în școală cum să învăț și asta m-a folosit pentru că am lucrat argumentat. Și da, acum mă bucur de un nou copilaș nou, are și el niște anișori, Vinarium, care da, începe să fie cunoscut în piața internațională și să folosească atât vinurilor din România cât și celor din străinătate care vizează într-un fel sau altul piața noastră, care e o piață mare, dinamică, importantă, din păcate nu foarte cunoscută, dar cu șanse reale de a deveni o forță în zona de consum în Europa, asta cu siguranță. Având în vedere audiența noastră, care este foarte generoasă și când vine vorba despre publicul internațional, Cătălin, în 2 minute, cum ai descrie cariera ta? Ca orice lucru care se petrece la o ruptură istorică, exabrupto. Formația mea intelectuală este cu totul și cu totul alta, cea de început, și doar conjunctura istorică m-a făcut să intru în lumea business-ului și odată ce am intrat în lumea vinului în 94, exclusiv în lumea vinului, traseul a fost exact ca în filmul Beckett, când episcopul Angliei pus de regele prieten mergeau la femei, dintr-o dată și-a asumat rolul de episcop și a rupt legătura cu regele, ceea ce i-a atras și sfârșitul până la urmă. Da, am luat-o foarte serios, m-am reeducat, am parcurs toate treptele universitare și postuniversitare pentru meseria asta. E o experiență mare în spate, bifez foarte multe lucruri cu prima, întâia. Zilele astea am aflat că unul dintre produsele noastre din care am ieșit în 2010 din expert s-a revândut în condițiile în care oamenii sunt acolo, conceptul e acolo și să fac lucruri aproape la fel de bine ca pe vremea noastră. O tentație de interdisciplinaritate și semnul berbecului sub care sunt născut. Cam asta e evoluția. Te întoarce în retail? Nu. De ce? Odată ar fi greu să concurez cu propriul campion pe care l-am pus în piață. Gândește-te că înaintea din expertului nu exista nimic. Când am plecat noi de acolo, erau 1800 de titluri. Era ceva deosebit, da? Și funcționa și ca o școală. Erau vinuri din țări care nu făceau performanță comercială. Acum să mai fac lucrul ăsta nu cred că aș mai avea forță, pentru că atunci speram foarte tare în construcția statului român. Am mai trecut tipul ăsta de entuziasm și cred că am mai multe de făcut prin educație, prin cărți. Acum cochetez ca toată lumea cu inteligența artificială, chiar vreau să scot o carte, interviu cu inteligența artificială. Practic, sunt mai multe lucruri. Edităm carte, facem traduceri, vreau să fac și o școală de gândire. Îți ocupă foarte mult retail-ul și îți ocupă mult într-o relație cu autoritățile, nu neapărat productivă. Asta vreau să ocolesc. Mă rog, dacă îmi propun să mai rămân 20 de ani activ în lumea vinului, vreau să o fac cu satisfacție, fără nervi și să știu că sunt realmente folositor. Și nu vreau să planeze vreo secundă, de asta am și ieșit din business, să planeze senzația că mă interesează sau că e o acțiune mercantilă, că mă interesează profitul.
Adică nu cred că își închipuie cineva că din vinarium noi scoatem profit. Da? Deși n-ar fi nici imoral, nici indecent, nici amoral. Dar ca toate lucrurile care nu sunt comerț pur, au componenta asta, absorb energie, absorb materie și nu sunt ca o emisiune culturală. De ce faci vinarium? Asta ține de berbec. Nu, vinarium până la urmă chiar e o ustensilă foarte plăcută pentru noi, dar și foarte folositoare pentru producătorii din România și din întreaga lume. Și pentru că putem să-l ducem la o rigoare foarte bună, susțin că e mai bun decât majoritatea concursurilor pe care le-am văzut și le-am văzut cam pe toate cele importante, în esență. Vreau să țin lucrurile astea aici și mi-aș fi dori să pot comunica chestia asta, că e atât de bun. Toți care vin în România și vin în juriul vinarium, cu toții spun asta și nu o fac din complezență. Nu? Un master of wine nu are nevoie neapărat să facă reverențe de tipul ăsta, politețuri și așa mai departe. Oameni din marele comerț internațional, iarăși, nu au motive să facă chestiile astea. Îmi place foarte mult, ne consumă din păcate mai mult decât putem duce omenește, adică orice turbulență, viața particulară, pentru că noi nu suntem ajutați de stat sau de oficialități, cum se întâmplă în Germania, de pildă. Orice turbulență în plan personal riscă să aibă o ușoară reverberație și în produsul muncii, ceea ce nu îmi place foarte mult. N-am avut un an foarte bun, am pierdut pe mama, deci și lucrurile astea s-au simțit și m-au și speriat în același timp. Caut tineri să vină lângă mine, dar nu exclud niciodată și posibilitatea unei reconstrucții în planul implicării și al finanțării. Ne poți da câteva cifre, câteva numere? Nu știu, câte probe sau câți producători sau câte țări prezente? Noi am fost și primul concurs din lume care am făcut concursul gratuit, un singur concurs OIV și Vinofed făcut gratuit. Am încercat în felul ăsta să dovedesc că nu despre bani este vorba, pentru că cu câteva finanțări reușești. Din probe nu se scot foarte mulți bani, cam o treime din buget. Și am încercat să punem chestia asta, să eliberăm producătorul de această grijă și atunci undeva zburasem la 2500 de probe. Noi ne-am setat undeva la 1600 pentru că atât putem duce logistic. Astea sunt sălile pe care le putem găsi, astea sunt numărul de camere de hotel pe care îl poți găsi cu ușurință. E vorba că la 1600 de probe sunt 50 de oameni, exact un autocar. După aia începe să mă depășească lucrurile, făcând-o și nici nu știu dacă aș mai putea controla calitatea. Acum vin țări, apropo de țări, sunt de peste tot. Anul ăsta o să avem inclusiv din Kenya și din Tanzania. Hai să spui, cum din Kenya. E Kilimanjaro, să pot urca la înălțimi destul de bune ca să aibă răcoare, insolație, slavă Domnului au. Și, bun, ele sunt tratate ca vinuri exotice, dar au venit vinuri din China. Și are lumea de ce vinuri din China? Pentru că China, până la urmă, prin toate restaurantele chinezești, își va plasa produsul în toată lumea, da? Și e nevoie să fie cumva cotate și în țara în care vrea să facă chestia asta. Pe de altă parte, pentru producătorii români, competiția cu vinuri din toată lumea este foarte importantă. E un refresh și la nivel de management, și la nivel de winemaker. Nu poate să facă rău, chiar dacă nu bucură întotdeauna rezultatele, știi? Întotdeauna lumea vrea aur, aurul strălucește foarte tare. N-a făcut ca și voi argintul să fie foarte valoros și ar trebui să ne întoarcem. Este un metal, o materie foarte nobilă, argintul. Și asta în privința participării. Jurați, avem cumva un corp de jurați din străinătate care s-a rămas așa un mic nucleu din cei 50 și ceva, un mic nucleu de 6-7 oameni care se întorc destul de des, dar sunt nume care s-au atașat de România și care au pus în cărțile lor soiuri românești. Este vorba de Richard Pfister, faimosul leono-parfumeur din Elveția, care a pus vinuri românești pe care le-a descompus în termeni chimici, da? Și motivează de unde sunt aromele vinurilor. Are acest exercițiu făcut și pe soi românești. Este vorba de Master of Wine Van Kasteren, care a pus Feteasca Neagră în ultima lui carte, recenzată admirabil de, era să spun de Hugh Johnson, nu, de Jancis Robinson. Carolyn Gilby și ea, la rândul ei, Master of Wine, care
cumva și-a recorectat un anumit discurs față de soiurile noastre. Sigur, e important că se întâmplă, că oamenii ăștia vin aici și că văd la sfârșitul concursului, de fiecare dată noi doar dezvoalăm probele și văd și vinurile din Franța și văd și vinurile din Elveția și vinurile din Slovenia și vinurile din Republica Moldova. Da? Și este un exercițiu de cunoaștere și pentru cei care sunt comunicatori fac un foarte mare bine tuturor vinurilor participante. Ce părere ai despre Feteasca Neagră? Feteasca Neagră nu are cum să-și mai rateze locul de lider în momentul de față pentru vinurile roșii din soiuri autohtone. Nu și-a găsit poate pe deplin identitatea, dar asta este o chestiune care de timp, da, și cu siguranță vor fi 2-3 filoane principale și după aia variațiuni. Deocamdată, sigur, și vinificatorii și proprietarii fac cumva după gustul pieței, după modele din afară. Iarăși e o chestiune de... Noi vorbim de prima generație de antreprenori. Oamenii și-au deselenit și la propriul locul, dar și la figura. Au deselenit, practic, o industrie care fusese ancrasată, fusese mormântată într-un sistem osificat, rigid, cel din comunism. Deci e normal, sunt experimente, sunt căutări și ratări, sunt căutări și găsiri, evident, succes și așa mai departe. Deci Feteasca Neagră își va împlini rolul, așa cum fiecare țară producătoare are cumva un soi pe care mizează sau un soi pe care îl mângâie pe obraz mai des, așa, știi, într-o chestie de paternitate. Asta este. Nu toată lumea poate fi Franța, nu toată lumea poate fi Italia, unde vorbim de sute de fațete și sute de soiuri, dar când spui Chile, nu știu, te gândești la Carmenere, când spui Chenin Blanc, deși din Franța te gândești la Africa de Sud și așa mai departe, da? Merită și România, poate să aibă o fetească neagră, o fetească regală, nu știu, sau poate chiar fetească albă, de ce nu, da. Când vine vorba de regiuni, care crezi că va fi regiunea care va fi vedetă în perioada următoare? Regiunile care se vor adapta cel mai bine la schimbările climatice. Și asta se întâmplă peste tot în lume. Acolo unde era căutat doar sudul și, mă rog, expunerea maximă și ținut călduros și nu știu ce sezon lung de coacere, la căldurile care au început să apară, exemplu cel mai evident e cel din Australia, da? Apar vinuri ușor obositoare, cu alcool foarte mult, poate care își mai pierd din finețe, din eleganță, da, sunt prea impetuoase. Ca atare, cred foarte mult în zone despre care nu am auzit neapărat în momentul de față, sau care nu sunt vedete. Dar numai dacă se vor putea adapta, dacă vor deschide cumva cercul ăsta ușor monopolist, în cam toată România s-au instalat așa câteva centre de putere și care sunt ușor autocrate și puțin cam neprietenoase, ceea ce nu face bine pe termen lung. Înțeleg, e firesc, competiție, luptăm, scoatem baioneta, apărăm, dar în mod normal, cu cât ar fi mai mulți operatori, ar fi mai bine, se erodează cumva din cota de piață. Înțeleg, sunt om de cifre, e complicat, dar piața asta nu și-a atins potențialul. Ori noi, spre deosebire de câțiva oameni, de care și tu și te felicit pentru chestia asta, nu se face suficient pentru a crește piața. Piața României, o spun clar, are un potențial dublu față de ce este acum. Cel puțin. Da, în vinul cult. Noi avem 24 de litri de vin pe cap de locuitor, dar din vinul cult, încă o dată, cel puțin, este vinul obținut din tot felul de hibrizi, paranteză, pe care, din păcate, iată la televiziunea, o televiziune foarte importantă, un realizator altfel foarte talentat din Marea Britanie și foarte iubit și cu foarte multă priză la public și care face o chestie foarte mișto pentru turismul românesc, da, care nu se pricepe la vinuri și asta înseamnă să n-ai consultant, spune o prostie cât el de mare, că e mare așa cât mine, că nu înțelege de ce nu bem noi căpșunică și de ce nu facem brand de țară din căpșunică, că lui a plăcut foarte mult. Sunt de acord că Anglia, poate căpșunica poate părea ceva interesant raportat la vinurile lor, deși se răutăcesc, pentru că există în Marea Britanie, chiar au început să fie vinuri bune și spumante cu atât mai mult.
Dar vezi ce înseamnă să nu coordoneze nimeni comunicarea când se bagă bani, că e o producție plătită. Eu când făceam cu fratele meu, o făceam din entuziasm. Pe mine nu m-a plătit televiziunea română vreodată. Da? Bun. Cam așa arată în momentul de față contextul. Am putea fi o piață foarte mare și atunci ar putea fi operatori foarte diferiți, ocupând diferite nișe. Ce părere ai, Cătălin, despre vinul fără alcool? Ai mai probe bine concurs? Cine mai bea nu. Nu este clar reglementat de către Organizația Internațională a Viei și Vinului, pentru că el este vin, dar nu este vin. Dincolo de definiție care spune să fie fermentat exclusiv din struguri și nu știu ce, la care, by the way, este o adendă undeva pentru vinul din fructe de neînțeles, trecem peste asta, spune să aibă și o tărie alcoolică minim de, pentru a fi măcar idee, deci, da? Ori ăsta nu-l mai are, chiar dacă este scos alcoolul, dacă e prin osmoză, inversă, cum e, nu contează. Acum, eu ai anticipat grozav, cred că sunt obosit și se vede prin ochi ce gândesc, ai anticipat grozav întrebarea, pentru că, apropo de pregătirea pieței, trebuie să iei în calcul și tipul ăsta de trenduri. Noi ne comunicând nimic centralizat, vinul este deseori asimilat în categoria largă a alcoolului. Cum acum trendul este nu alcool, să trăim 100 de ani și fericiți și să murim sănătoși și nu știu triști. ce, așa, și triști, evident și împotriva vinului apar tot felul de șicane și de respingeri. Și vinul fără alcool vine cumva să umple nișa asta. Cifrele sunt cumva îngrijorătoare pentru un conservator ca mine. Poate că ele sunt benefice. În Germania, de pildă, și în Polonia, țări care altfel se descurcă cu alcoolul destul de bine, au ajuns la 2 cifre procentele. Adică sunt, când spui mari. deja de la 10%, înseamnă enorm. Ori nu mai bine am face noi lucrurile astea, să ne pregătim puțin piața, să pregătim tinerii. În general, vinarii, și nu o spun cu, nu știu, revanșard, așa, o spun cu toată prietenia pe care o port de 30 de ani. Toate programele de marketing și de comunicare sunt cumva făcute ca pentru clientul de acum 30 de ani. Foarte rar sunt gândite în contextul în care trăiește tânărul de asta, pe care trebuie să-l pregătești. Nu se adresează nimănui puștiului de 18 ani. Nu este nimic greșit în a vorbi cu el, sigur, și pe canalele lui, nu neapărat căzând cu un discurs în derizoriu sau tocindu-i, luându-i valoarea, zic, bă, duc pe rețelele sociale. Nu, rețeaua socială este un vector important, un cârlig important, în care, da, poți să-i spui, uite, avem și degustări, avem concerte, avem colocviu cu inteligența artificială, că veni vorba, și lucruri pe care ei le stăpânesc, cu care sunt în contact permanent. Nu se întâmplă chestia asta, nu o văd. N-am văzut-o. Ți-aduce aminte când am făcut cartea Kramer din România, am avut realitatea augmentată. Aia s-a întâmplat 2015, era prima carte. N-am mai văzut chestia asta. Eu nu am capacitatea financiară de a face lucrul ăsta și motivație, eu nu nevânzând nimic. Dar să nu poți pune telefonul direct și nu să treci printr-un QR, ci pur și simplu să înceapă imaginea aia să miște, da? să extind spațiul print. Sunt lucruri pe care copiii ăștia, fiind cu telefonul în permanență în mână, l-ar aprecia destul de tare. Da, Hai să zicem că primești o superputere și că ai o baghetă magică la dispoziție, tu sau cine îți oferă această mega superputere. Da. Ce ai face astfel încât vinul românesc să devină un brand de țară recunoscut la nivel internațional? Vezi să schimbă în primul rând. Îți mulțumesc că ai pus și vin în pahare, că cu apa deja ai spus de vinul fără alcool, început să fiu ușor stresat. Bine, ce putea fi aici decât un vin foarte bun. Da, educația din școală, apropierea copiilor de vie, de înțelegerea viei, de importanța pe care o are pentru orice țară. Și aici mă întorc la teoria mea veche cu Vitis vinifera, care în teoria noastră nu vine din sud, ci vine pe cale terestră din Georgia, fix în același palier istoric odată cu Georgia, deși la noi putem vorbi de 7.000 de ani fără probleme, ceea ce dacă a reușit să dovedim, să punem teza asta
am putea face lucruri foarte importante, dar pentru asta trebuie să antrenezi tineri, copii, doctoranți, masteranți și așa mai departe. Deci educație, în primul rând. Educație, în primul rând, dar educație nu în sensul către vin, ci către beneficiul, binele colectiv. În jurul viței de vie s-au făcut popoare, da? Pentru că nu erau culturi cerealiere cu care migrau mai departe. Când a pus vița de vie, aia a fost, acolo au rămas. În momentul de față este o șansă pentru orice țară, pentru zonele rurale, în cazul particular al României pentru migrație inversă, singura șansă reală de spor demografic, altfel lucrurile stau trist. Din moment ce înțelegem, vom ști și ce avem de făcut, da? Și ne raportăm altfel la niște lucruri. Aș mai tăia din mimetismul pe care îl avem în cadrul legislativ doar în lucrurile rele, adică, uite, nu ai voie alcool absolut deloc în România. Un pahar de vin la masa de prânz a ridicat consumul enorm în România și te asigur că nu se întâmplă nimic, niciun accident. Butada aia că da, noi nu știm să ne oprim, să fim serioși. Am evoluat fantastic, lucrurile arată altfel, călătorim, știm să ne suim în avion, nu ne aruncăm din avion, deci știm să păstrăm reguli, hai să fim serioși. Deci asta ar fi niște lucruri și da, ceea ce îmi stă de multă vreme pe creier, o interconectare sau vinul să fie apărat de mai multe ministere. Vinul ar trebui să fie apărat prin lege de mai multe ministere. Din Ministerul Culturii să fie trecut în patrimoniu cultural și acorporal, de Ministerul Comerțului, de Ministerul Muncii și Integrării Sociale, Ministerul Sportului, Ministerul Afacerilor Externe. Toate astea, spun și de ce, ar putea lăsa un cadru legislativ prin care vinul să fie ajutat în diferite situații, mai ales în cele de reprezentare. Ar putea apărea instituții noi, viabile și nu cele ancrasate pe care le avem acum, tot fel de oficii de rahat care nu funcționează și nu știu ce, adică funcționează doar că și-au salariile. Asta e singura funcțiune a lor. Uite, muzeul ăla, Muzeul Vinului pe care l-am în cap tot așa, de 2010, ăla nu e un muzeu de să te uiți la niște vitrine, e un loc viu care crește vitalitatea unui oraș, care aduce bani în orașul ăla. Cité du Vin din Bordeaux aduce niște bani și nu s-a sfit primăria. Bine, sigur, acolo a fost Alain Juppé primar, care a fost premier al Franței și care a pus bani alături de bani privați, a pus și el vreo 7 milioane de euro. Eu cred că la vreo 14 milioane de euro am putea face în București ceva ce nu au ei, da? Dacă am vrea să facem lucrul ăsta. Deci asta ar fi de schimbare de mentalitate, de racordare la tot ce este nou, la tot ce este tehnică nouă, e foarte important, și o acuratețe mai mare sau o definire mai clară a ceea ce e cu adevărat istoria viței de vie în România, cu adevărat, și nu șabloanele. Pe vremea așa, cu 2 secole înainte, a venit greci, nu avem niciun grec. Nu ne-a dus nici Vitis vinifera, sămânța de Vitis vinifera, în vasele de la Cuputeni. Punct. În timpul migrației triburilor, în timpul venirii limbilor proto-europene. Fix în același timp, deci nu are nicio legătură. Și dovada că e un contact direct pe care l-am avut cu cei din Caucaz este că și în vasele de la Cuputeni și în cele din Georgia sunt semințe de coriandru, ceea ce din sud puteau să vină cel mult cu rășini și cu nu știu ce, n-are nicio legătură. Deci oamenii s-au văzut, s-au întâlnit și au spus, bă, pune din aia ca să nu se strice, înțelegi? Da. Tare mulțumesc, Cătălin. Mi-ar plăcea să avem posibilitatea, poate chiar și în transmisie live, o săptămână alături de vinuri bune, evident. Da. Să împărtășim gânduri care pot să fie, dacă nu o inspirație, măcar o provocare. Nu doar producători, toți cei implicați în lumea vinului. De acord. Poate că și dacă ți-ai pus gândul ăsta într-un fel sau altul, că la început este cuvântul, gândul, poate să va întâmpla și asta sper să se întâmple cumva și în folosul reechilibrării lumii vinului. E o lume polarizată, centrifugală, cu foarte multe reacții viscerale ciudate, care nu țin de felul bonom în care proiectasem prezența mea în lumea vinului. Un fel de polemica poate exista, dar vorba lui Paler, și polemica cordială. Da, asta e. Îți mulțumesc, Cătălin, așa cum mulțumesc și partenerului strategic Carrefour România, care a pus bazele programului național Deschidem vinul românesc. La cât mai multe vinuri bune, un vinarium de excepție îți doresc și în continuare fă ceea ce faci, că o faci bine, Cătălin. Mulțumesc. La fel, succes!